se pune pe burtă, bă, nu eu. Bă, mă, m-a spus că te-am făcut în pula mea de cotei. Dar mă, ta stă capră, că așa îi place, nu Ba, pe mă, stă burtă. capul pentru tata, dar mă, stă capul pentru tot orașul tău, băga mea de pula mea. A, ești, dă-te drept. Perhaps tu dai, Îmi place în pula 10 mea milioane să să mă piși pe tine. Ura! Nu că gura în morții. Ura! Băi, dă-i afară de emoții. Băi, când zic eu gura, Ia ai uite, bă, tăcute. și-o permis el să-mi strice și canalul Dumnezeu Ura! și răniții. Să-ți moară măta încinsă, Să-mi bă! dai un vot în coaie. Bă, Și tu să-mi bă, iei pula la pișare. Alexo, să-mi dai un vot în coaie, să-mi dai pula pic de la coaie. tu ai pulă, bă. Eu am pula în pula mea cât te-au făcut pe Mare ăla și șmecheri pe sunteți voi, dă-vă în pula mea de orfani. Gata, mă, m-ai chemat pe desă ca să mă înjuri. Hai înjur-mă, mă, Păi dar te-am înjur-mă înjurat leac mai cât am tare. vrut eu acum. Te-ai vrut tu, omni mă ta Și acasă. te-am înjurat în pula... Nu vezi cum vorbesc în morții mătii, vorbesc cum vreau eu. Vorbești cum vrei, până vine mâna ta, aia atâta vorbești tu cât. Dar la ăla e lăvă, mă, stai cam. Ia măta lăvă. La ăla e lăvă. Măta ia lăvă. Mai tai, auzi, la el. Îți pregătești pentru disarul. Taci morții mătii. Da, ce morți, Că tu mă, nu mai sancționezi ai la glas. ședinți, bă, habar n-ai să sancționezi în pula mea. Habar Habar n-am, n-ai. bă, băi, taci, fără mine nu face nimic, așa că taci din Fără gură. tine, bă, din vina ta, dacă îmi făcea altul post luam lăvât, dar faci tu că ești Pentru o ce, pizdă mă? proastă, că ai știut că n-ai sancționat în morții mătii. Eu n-am sancționat, mă. Tu ai Băi, sancționat la băi, ședință și ai băi. postat, dar nu posta nimeni și n-ai sancționat. N-ai dat cu Băi. morții mătii de distrus. Morții, mătii de distrus, asta știi Să-ți zice. moară măta. Bă, Clown, Moară îți pui măta, poză cu vorbește tactul frumos la de avatar tine, și da, crede asta. că Bă, tu ți-am ești. zis că te jur de toți răniții în morții mătii. Dar zi-mă mai tare ca să aud. Păi îți zic, dacă ai microfon de 2 lei în pula mea, n-am cum să Dar ce ții mă, cu eu aud cu microfon. microfon. Bă, dar eu auzi cu microfonul, mă, prostule. Lasă-mă că ăsta trăiește în junglă, dă-le în pula Am mea. pula Asta mea, trăiește. Gura, mă, Și gura. Alexo, ți-mi Culcați-mă. dă microfonul ăsta mai vrei. Dă-vă în morții. Culcat! Să mori. Bă, Clown, ți-ai am pus zis. poză cu tactul la avatar să credem că Da, tu ăla-i ești. ăla-i frac. Ia, în pula mea. Și-a schimbat avatarul când a auzit că aia nici nu e iubită să am pula mea. Da, Eu Da, da, ce în pula mea, că n-ai nicio treabă. Taci în pula mea. Perhaps, Cristian. Ia vezi zi, că mă. ești pe tura de la 2. Da, Hai, mă, du-te la într-adevăr, muncă vezi și că stai la lasă-mă. școală momentan, ia și tace. Pătura de la 2 în pula mea, te-a lăsat măta la calculator, acum vezi să duce programul. Băi, câți bani am făcut eu de acum? Nu au făcut mă Bă, Da, vezi mă, că în bă, 2016 nu bă, se mai ce fac tace. poze cu bot, bă, Clown. Pizdă. Vezi că în Ia, 2016 nu se mai băi, fac Alex, poze ia cu pune o bot. poză cu tine, mă. Hai, pune o poză Păi cu v-am tine. pus până acum poze cu Ia, mine. pune-mă poză cu tine. Bine, ha. La avatar pune. sau unde? Pune oriunde. Pune. Bine. Ia pune la avatar. Hai, Bă, că- ești cam tare în gură, mă. Ești persi, mă. Sunt. Eu îți, Ești? poate să fie ca mine în morții mătii, înjur toate Ei, taci în pizdele. gură, ei, când Taci au în venit- morții, ei, mă, când că te-ai- eu vorbesc. Ei, când te-ai întâlnit cu băse, mai aveai un pic și plângi, mă. Da, Ora. ai văzut tu, mă, în morții Culcat! mătii. Culcat la măta să stai. Culcați, am zis. Pe bun, te zic. Culcat pe măta. Te zbura, mătii. Culcat pe măta să stau. Culcat. Când vorbesc că tu să taci. Hai, Bă, mă, Clown, Alexu. stai, capră. Hai, mă, Alexu, Nu-i pui asta poză. pentru mine, tu te-ai în gură de orfan. Pui poză, mă, Rablo. Așa fac. Hai, fă. Pune. Hai, persi mai în jur. Hai zi, mă. Ce morții mătii mai vrei să zic? Mai zi, mă. că- Ți-am zis de multe ori că ești un distrus, mai vrei să zic? Hai zi odată, hai. M-am plictisit deja. Te-ai plictisit deja. Trebuie să știi asta deja. Hai zi odată, mă. Zic lui măta. pe dreapta, am pe stânga. Zic lui măta că e o distrus. Hai mai zi odată, mă. Hai, mă, Alex, o pui. Foc, acum o descarc. Trebuie unul culcat cu toți morții, mă, Alex. Hai, că acum. Asta ești tu, a? Nu. Ia dă-și mie Facebook-ul Hai din tău. viața mea, mă. Ei, tu comentezi la mine. Stați, mă, puțin. Dă-și mie Facebook-ul tău. De ce? Dacă vrei. Îți dau Facebook-ul meu și îmi dai cel prietenii dacă vrei. Pe o leac. Vrei, mă?
Ia, bărăbă puțin că mă duc să mănânc. Ah, Te l-am dat în privat. Uite. ok. Bă, în morții mătii nici nu știi să deschizi microfonul. Și față de orfan are, mă, să-mi bag pula mea. Ești cea mai știi, mă, tu comentezi la mine, mă? Trupa meu ești mor, mă. Da, tatu, trecă. Uite, măcar Bosnia că a avut să pună poză cu Gagic să nu ca voi în pula mea în rup de labă. S-a pus și microfonul pe mut cu morții mătii, Alexo. Au zis că Sergiu să mănânce, mă, tu n-ai auzit. Eu nu aud orfanii. El are nume Alexo și îmi dă Facebook de la Da, Cosmin Adrian. da, și ia uite ce Facebook a dat fraierul. E nebun omul. Da, Anonimul mă, direct. se crede full interlop și el. Și el nu știu de unde zicea că e în pula mea și acum zice că e din București. Da. Da, bă, clown. Am mai mult cu Gagic mea decât a avut taxul cu măsa. Ia uite mă, își face și el reclamă în pula Nu mea. fac reclamă, dar ai dracu de orfan, că ai Tu venit taci cu în acum morții, jur mă, pe mine, mama. Dar mă, eu mai bine mă piși pe măta. Dar cum o cheam pe mama? Vrei să zic eu? Tu taci.